talentat, băiat frumos, tătic. Doamnelor și domnilor, Vlad Slusarenko! Aplauze! Poți să numesc actor? Da. Ești gata să pierzi? Da. Gata! Super! Super! Bravo! Ce ocean se află la est de continentul Africa? Ți-e frică? Ia uite! Ți-e frică? Uite, mă expune! A răspuns trebuie să fie greșit, nu ți-a spus băiat. Confruntarea începe acum! Regulile emisiunii. Moderatorul adresează 12 întrebări din curricula școlară. Împotriva invitatului special luptă 12 elevi. La prima întrebare, invitatul va avea drept adversar un elev din clasa 1 și tot așa până în clasa 12. Pentru fiecare răspuns corect se oferă un punct, iar la final vom vedea care generație este mai tare. Să înceapă lupta generațiilor! Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Lupta Generațiilor! Mulțumim încă o dată de reacțiile voastre, eu nu uit să vă mulțumesc pe canalul de YouTube New Media Platform și bineînțeles, bine, ne urmăriți deja și pe TV8, e clar, dar acolo pe YouTube ne puteți lăsa comentariile voastre. Stați liniștiți, eu le citesc pe toate. Și continuăm lupta generațiilor mai departe cu alți invitați, cu alți elevi aleși pe sprânceană. Super, super, o să vedeți astăzi, în ediția de astăzi, va fi super, bombă, deoarece. Invitatul nostru special e cumva din aceeași categorie din care fac și eu parte, este comediant. Este om, actor nu-l pot numi, acuși o să vedem dacă îl pot numi actor. Talentat, băiat frumos, tătic, doamnelor și domnilor, Vlad Slusarenko! Aplauze! Poți să te numesc actor? Da, pot, deși nu. Poți să te numesc actor? Bine, tu n-ai făcut școala. Poți și șofer, că am venit cu mașină. Ai venit cu... Da. Se poate, da, se poate. Poate. Vlad, da, de ce pe tine lumea te numește tata la copchii? Tata copchilor, de atâta că eu sunt tata copchilor, am doi copchii, mă ocup de dânșii. Full time. Eu lucrez părinte. Asta la tine acum e o funcție. Dacă n-ați știut, asta e lucru. Asta e lucru. Numai că nu prea e plătit, așa, da, spunem așa. E la buget, ești bugetar. Da. Eu sper dividendele să le scot pe urmă. Bineînțeles că o să le scoți, Vlad. Vlad, da, eu pe toți invitații întreb așa. Cum ai fost tu la școală? Ce elev ai fost tu la școală? Eu intuiesc că tu ai fost tare șugubăț. Nu, nu e adevărat. Chiar am fost un copilaș timid, pe locuri obraznic, adică nu foarte mult. Adică tu amu când ai crescut mare, o leactei... Da, amu când am crescut mare, îmi iau revanșa. A. Dar așa, învățam bine ușor, pe un 7-8, da, meu. Da. Da, dar asta nu sunt note rele. Apropo, 7-8, nu-i notă rea? Stai o leacă. De ce? Adică noi trebuie neapărat să avem 9 și 10. E bună și nota de 7 corect, și de 8. Fix așa îmi spune și mama. Fix așa îmi spune și mama. E important să-ți iei restul corect de la magazin să nu te amăgească. Exact. Asta sau eu nici azi nu știu. Eu îi dau restul și eu am încredere într-un. Să-ți dai corect. Eu nu mă număr. Nu trebuie să te bazezi pe asta pentru că... Acum am mai ieșit cu cardurile și plătim cu cardul. Ai, cu cardul e mai ușor, da, într-adevăr, nu șeri. Asta te salvează. Da, asta. Să înțeleg că nu ți-a plăcut matematică. Și care a fost materia ta preferată la școală? Chimia. Ți-a plăcut chimia? Da, îmi plăcea foarte tare. A, stai o leacă, combinai soluții să vezi buhnește, nu buhnește. Îmi plăcea profesoara de asta. Ia că vedeți care e secretul, dragi profesori, dacă... doriți ca elevilor să le placă materia, obiectul, da, trebuie să fiți cumva acolo, să vă placă, să le placă. Da. Bravo! Eu zic noi să dăm startul. Astăzi ți-am adus elevi de la liceul Prometeu Prim. Oh, super! Care merg și la Olimpiadă și am și surprize. Deci totul la, stai o leacă, totul la timpul potrivit, o luăm încet cu clasa întâi. Ți-amintești clasa întâia ta? Da, eram foarte micut și n-ajungeam cu picioarele la podea. Dar tu și acum ești mare, să știi. Eu la fel sunt. Acum ajungi cu picioarele la podea. Ai noroc, ți-am pus noi scaunul potrivit. Că și eu la fel, dacă nu-mi pui scaunul potrivit, și eu asta stau... Bun! Apoi să înțeleg că ești gata de confruntare.
Da, chemați-o încoace. Ești gata să, să pierzi? Ești gata să pierd, da, eu sunt gata să pierd tot timpul. Ești gata să pierzi tot timpul. Copiii tăi, apropo, ce vârstă au? 6 și 3 ani. A, păi de-am, e în clasă întâia fata? Încă nu. E fata sau băiat? Fata la anul o duci. La anul o duci, da, la școală. Nu e ca pregătește de pe acum, ca tu să știi ce o așteaptă, să răspunzi, să o ajuți și pe ea la Da, 2 plus 2, 4, pa! Cine face, dar încă nu sunt copiii la școală la tine? Am vrut să întreb cine face orele cu ei, tema de acasă, dar... Mama se facă. Mama se facă. Deci tu ai venit aici să demonstrezi că ești cel mai bun, dar de fapt mama se facă tine. Eu când nu știi mama, atunci mă bag eu de-am. Bine, a, ok, dar o leși pe mama. Tu de-am pe urmă dirijezi situația. Bun! Să începem cu clasa întâi. Atenție! Vine din clasa întâia C, Andronic Robert, și este pasionat de Lego, de călătorii, și a fost în orașul Lego. Tu te ocupi, adică ai făcut Lego cu copiii tăi? Orașul Lego, da? Bun, Robert, bună! Cum te simți, cum ești? Bine! Super! Uite, el a fost în orașul Lego. Mm-hmm. Tu, când erai mic, te-ai jucat cu Lego cât de cât ai? Eu am calcat pe Lego, n-am fost. Tu ai calcat pe Lego? Ia zi-mi, de când ești pasionat de Lego, Robert? De la 4 ani. Ia uite, de la 4 ani. Nu, tu cum crezi? Noi îl învingem pe Vlad. Vlad, pregătește. Deci, tu stai lângă harta acolo, să te lipești așa de păreți. Și, ia spune, tu singurel, mama îți cumpăra Lego și tu singurel te ocupai sau de unde te-ai învățat? Mama singur mă ocupam, da? El singur se ocupa, a vrut să zică că mama poate îi cumpăra. Vlad, tu nu ne încurca, te rog frumos. Scuzați. Tu vrei să strâși apele. Și am înțeles că tu ai fost în orașul Lego, în cel mai, că sunt mai multe orașe Lego, nu? Da. Tu în care ai fost? Unde ai fost? În Ilund. De unde se produce cel mai mult Lego din lume. Super, bravo, bravo. Cel mai mult Lego din... Deci tu știi tot ce e legat de Lego. Hai să trecem la muncă, eu așa zic. Uite, Robert, noi avem... Ia, alege un pix de acolo, ce vrei tu, negru, roșu, așa. Noi avem aici întrebarea. Eu am să o citesc, tu încă nu știi să citești, nu? Știu. Știi să citești? Știu bine chiar. Știi bine să citească, scuze, da, îmi pare rău. Ține, uite, aici întrebarea. O ai și tu aici, Vlad, ia întrebarea cu clasa întâi. Eu am să o citesc, da? Ok. Voi răspundeți aici, arătați la cameră răspunsul, bine? Hai să citesc întrebarea pentru clasa întâi. Dacă adun 6 cu succesorul său, obțin rezultatul... Tu ai reușit să răspunzi, Vlad? Ușor. E, ușor. Lasă câteva de acuș. Pentru mine e foarte ușor. Foarte ușor. Ai scris tot. Gata, da? Da. Deci, eu zic încă o dată întrebarea și tu îmi răspunzi, da? Dacă adun 6 cu succesorul său, obțin rezultatul? 13. Rezultatul? 13. Hai să arătăm la cameră. Ia, întoarce așa foaia. Așa, aici, uite, acolo. Așa. Bravo și răspuns corect! Bravo! Bravo, Robert! Am tablă unde eu o să notez și o să văd la urmă cine câștigă. Elevii sau Vlad? Așa, punem unul la Vlad că a câștigat. Bravo, Vlad! Bravo! Stai că urmează, eu știu deja. Și elevii? Așa, bravo! Robert, îți mulțumim frumos! Ești bravo! Cel mai tare? Bate 5, bate cupa. L-am învins, de fapt l-am învins. A știut și el răspunsul. Mulțumim frumos! Urmează clasa a doua. O să vină o domnișoară. Da. O domnișoară din clasa a doua C, Rusu Evelina. Aplauze pentru Rus. Bună ziua! Bună ziua, Evelina! Uite-o, bună! Bună! Și eu când eram mică, eu pe timp aveam și eu uniformă școlară. Și aveam și eu banturi în cap. Eu nu știu cum a fost pe timpul tău, că tu ești mai dincoace un pic. Eu banturi n-am avut. Banturi n-ai avut, dar tu n-ai prins uniforma școlară la... Nu. N-ai avut uniformă școlară. Na, eu am avut, uite, cum și ei, de la liceu Prometeu Prim, uite. Uite ce drăguță e. Tu ce faci? Cum ești? Ia spune, cum te simți? Eu mă simt super. Super! Mă bucur să aud asta. Îl învingem. Gata. Deci ai văzut, ai și tu aici întrebarea, da? Asta o să o iau eu.
o punem aici. Gata, da? Aici ai întrebarea cu clasa a doua, așa. Imediat trecem la întrebarea de clasa a doua. Eu am să citesc, voi vă uitați atent și voi acolo, eu citesc. Alege și tu care oca pe care o vrei, așa. O lumânare arde în 6 minute. În cât timp vor arde 3 lumânări aprinse în același timp? În cât timp vor arde 3 lumânări aprinse în același timp? No, bine, hai să dăm răspunsul. În 6 minute. 6 minute. Bravo, felicitări, corect! Aplauze, Evelina! Aplauze, Vlad! Bravo, super! Mulțumim frumos! Ia vino cu aici, vino cu aici. Stai să scriu pe tablă, vai! Eu uit că trebuie să scriu pe tablă. Așa cum mie nu prea îmi place rolul de profesoară, eu uit. Hai să trecem la clasa a treia. Hai. Clasa a treia. O să vină Chicu Delia din clasa a treia C. Și salut. Bună, bună! Ea este pasionată de cântat. Ești gata să pierzi? Da! Gata! Super! Super! Bravo! Ea la noi este pasionată de cântat. O să ne... După ce răspundem, că mai întâi facem lecții și prima facem recreația, o să cântăm ceva? Mă mai gândesc. Da, da, da. Bine, gata. Noi cu Vlad să dansăm. De care muzică? Clar. Vlad, noi să dansăm. Noi facem horă. Foaie verde de o cucută. Bun! Clasa a treia. Întrebarea pentru clasa a treia. Corect, luăm de acolo. Așa. Câte litere și câte sunete conține cuvântul experiență? Câte litere și câte sunete conține cuvântul experiență? Experiență. Chiar contează experiența, să știi, Vlad. Eu vă las, vă las, gata să scrieți. Eu cred că sunt bună pentru a face o dictare. Așa mă gândesc. Tu nu speria copiii, gata, no, ai terminat. Nu, eu am scris greșit. A, tu ai scris greșit. Eu nu știu dacă e corect sau nu. Tu la școală ai mai copiat, așa copiat? Da, cum, da, cum. A, tu așa ai trecut școala, ai copiat. Gata, eu zic încă o dată întrebarea și tu zici răspunsul, da? Ziceți răspunsul și îl arătăm și la cameră. Câte litere și câte sunete conține cuvântul experiență? 10 litere și 5 sunete? Da, eu tot așa am scris, fix așa am scris eu. 10 litere și 5 sunete. E cumva pe jumătate, pentru că 10 litere, dar 11 sunete. Nu, nu, la mine nu e așa. La tine nu e așa? Nu. Ia mă uitați-vă odată. Ia că mă uit-o, dar e că 10 litere și 11 sunete. Mi-mi pare că noi suntem corecți, dar ea nu. Poate. Cert este că e cumva la egalitate, același răspuns și cred că pot să vă pun 1 și 1. Da. Uh-huh. Eu cred că așa spune. Ești, Vlad, de acord da, cu mine? Da, eu sunt de acord. Ești de acord? Ești de acord? Eu tu? Tot, da. Tot de acord. Facem așa. Bun. Cât eu scriu pe tablă, încântă-ne cu ceva. Da. Dar... Vrei să pui la o încercare? Da. Ia. Mai înainte am o provocare pentru tine. Vlad, treci, te rog. Te rog, pune la punct. Te rog, eu scriu. Ia. Repet pe mine. Îmi tander lidara da. Îmi tander lidara da. Nu, încă. Îmi tander lidara da. Îmi tander lidara da. Încă o dată. Încă o dată. Încă o dată. Încă o dată. Îmi tander lidara da. Îmi tander lidara da. Hai. Merge, da? Îl putem face și pe el interpret de folclor sau îl lăsăm comediant așa? Îl lăsăm așa. Comediant. Postul de comediant este cel mai reușit pentru tine. Start muzică, nu suntem gata să dansăm. Dar lidara da, numai chine ajung în vale, e-mi tardări o Fetele s-o strâng în parte, e-mi tardări lidara da Nici chemate, nici rugate, nu e vreau în joc Hai lenuță, hai oare cătinel, hai anuță Pasul maruntăl, măriuță, supărată numai și tras în nuț Se joacă la barbie, după mine pisariti E-mi țara neasca înainte, numai stat burzul lui Yeti Hai,
dărli, dara, da. Nu mai poți nu te prin sati, îmi da, dărli, hop. Cu placa ea s-o ciuca de inter, dărli, dara, da. Dar vreau că de surătoare, unul n-are cap. Trece mai departe clasa a patra. Vine elevul clasei a patra A, Barbaiani Sebastian. Sebastian, salut Sebastian. Și uite-l pe Sebastian. Bună Sebastian. El colecționează, atenție, el colecționează cartonașe cu fotbaliști, nu? Da. Ia spune-mi tu mie ce înseamnă aceste cartonașe. Ia arată-ne primul rând, dă să scoatem de acolo câteva. Tu ai selecționat, ai colecționat ceva cât erai tu în școală? Nu. Uite, el aici... Am colecționat cu Pokémon. Carton. Pokémon? Da. Uite, el are aici cu fotbaliști, ia. Ia spune. Deci tu trebuie să aduni toată echipa, nu? Nu, pur și simplu. Din pachete poți să împiești diferiți jucători. Din care pachete? Ce pachet? Stai că eu nu mă pricep la asta, spune-mi. La pachete FIFA. A, păi tu cumperi special. Da. Voi, tu joci fotbal? Nu. Dar care e fotbalistul tău preferat? Lionel Messi. Lionel Messi, bun, bun. Dar la tine? Bine, te lasă bei apă. Zidane. Mhm, ia, stai să văd ce mai ai. Deci sunt toate legate de fotbal. Dar tu joci și fotbal sau doar ești pasionat? Da, joc și fotbal în ogradă, n-am o echipă la care joc. Ok, deci e mai mult pasiunea ta să joci fotbal, așa? Da. Uite, uite, altfel de cartonașe, ia uite, tot cu fotbaliști, doamne. Doamne, câte cartonașe ai în total? 327. 327 de cartonașe, doamne. Hai să trecem la treabă. Clasa a patra. La ce temperatură fierbe apa? Tu ai făcut ceai la fetele tale? Da, cum? Fetele, ai doar două fete sau fată și băiat? Am fată și băiat. Fată și băiat, scuze-mă. Da, cu tot e corect, soția tot e fată, adică la fetele tale. Corect la fetele tale, corect, ce frumos, da. Are noroc soția ta de tine. Deci, la ce temperatură fierbe apa? Gata, ai scris? Da. La? 100 grade Celsius. Arată, ridică, așa, ca să nu creadă lumea că noi mințim. Corect, întrebarea este corectă, bravo băieți, super! Sunt mândră de tine, bravo. Arată-i un cartonaș două lui Vlad, cât eu scriu pe tablă. Vlad. Roșu, arată cartonașul. Nu, n-avem cartonașe roșii. Bravo băieți. Ia uite ce bravo sunteți. Doamne, ce bine merge. Păi, poți să-mi te de ochi. Ia dă să-i arătăm două, trei cartonașe lui Vlad. Ia uite, Vlad. Iar recunoști, da bine. Așa făceam și noi, da. Așa fac... A, tu nu știi să joci așa? Ei, luam de la gumă. Cum se numesc? Nu știu cum e corect în română. În rus erau nacleși. Și da, trebuie să pui așa și să întorci. Las dacă nu ne mai jucam, unde este la recreație. Mulțumim frumos. Sebastian. Bravo pentru ceea ce faci tu. Și succes pe mai departe, Sebastian. Mersi. Cu drag. La revedere. Nu, cum te simți? Bine, eu sunt în forță, da. Vine elevul clasei a 5-a C, Bologan Marius. Și fii atent, el are cu el, uite, o să-ți spună el acum, tu ai un album cu semnături, cu... Nu, eu am un album de bilet și un carnețel care este în autografe de la fotbaliști. Da. Doamne, ia arată-mi, ia, de la cine ai ales tu semnături? Care-i cel mai... Ia uite, un caret plin cu semnături la fotbaliști. Are de la Cristiano Ronaldo, are? Nu. De la fotbaliștii noștri? Ia, citește. Ion Nicolaescu. Așa, ai noștri. O să mă gândesc. Sergiu Cleșcenco. Sergiu Cleșcenco, așa, tu știi? Nu. Nu știi. Nu-ți place fotbalul? Nu. Nu te-ai nimerit la fotbal? Și dus mult. Alții nu am mai chiar așa de special. Da, să zicem un nume, ia uite. Ok. Dar tu de la cine ai vrea semnătura cea mai cea? Că cu siguranță tu încă n-ai adunat semnătura pe care tu o vrei acolo. Că cu siguranță o vrei de la cineva. La Thomas Müller. Oh, păi trebuie să... Stai, la ce echipă joacă el? Bayern München.
Păi trebuie să mergi acolo, cred, sau când joacă ei pe undeva. Da. Trebuie să mergi să iei semnătura. Eu sunt sigură că tu o să iei semnătura de acolo și ăsta, album de bilete, le... Da. Ce bilete? Ce fel de bilete? La bilete care am fost sau care le-am primit. Și tu ți le-ai colecționat aici, da. Ți le-ai pus. Ia uite ce frumos a adunat. Foarte uite, tare. Generația de ziua de azi este altfel. Noi eram un pic, adunam astea chestii. Noi frunză colecționăm. Întrebarea de clasa a 5-a, uite, ai și tu întrebarea aici, poți să o iei, eu am să o citesc. Bun, este legată de literatură. Cine a scris Cei trei mușchetari? Avem variante de răspuns. A. Antoine de Saint-Exupéry, Louis Carol, frații Grimm. Cine a scris Cei trei mușchetari? Eu am văzut filmul când eram mică. Vlad, eu nu știu dacă tu ții minte filmul Trei mușchetari. Oh. D'Artagnan? Da. Țin minte. Așteaptă o clipă, stai, tu ești rapid. Tu ești tare rapid. Pac, tu ai dat, nu contează. Da. Stai o clipă, pentru că, na, eu ți-am zis, eu într-adevăr, da, empatizez mai mult cu copii. Și poate unii au un alt ritm, nu e așa? Nu suntem toți la fel. Nu grăbim. Plus că, uite, poate, am zis că poate ajută aceste variante de răspuns. Mă rog, dacă se întâmplă să nu știm, Doamne iartă-mă. Acum, nu cred că e ceva foarte grav. Ești gata? Da. Ia să spun încă o dată. Cine a scris Cei trei mușchetari? Zi răspunsul. Alexandru Dumas. Așa, tu? Sandu Dumas. Arată și la cameră, ia. Perfect! Bravo! Corect! Super! Bravo! Bravo, bine, Vlad, ai și tu. Bravo. Ce să mai zic? Felicitări! 1-1! Iarăși 1-1! Vai, Vlad, eu vreau să scriu și un O aici la tine, nu 0. O. No. Dar nu nimic, lasă că acuș vedem. Mulțumesc frumos! Hai să mergem mai departe, să ajungem și la clasa a șasa. Clasa a șasa ce? Vine grosul Gabriela, domnișoara face și teatru, deci fii atent, noi astăzi, ia-i colega mea bună, Gabriela, bună. Ce așa timidă, trebuie să-l dăm gata pe Vlad. Da? Da. Bun. Unde faci cursul de teatru? Am frecventat o școală cu profil teatral. Așa. Și de acolo am înțeles că teatru este pasiunea mea. Este pasiunea ta și înțeleg că când o să crești mai mare o să vrei să fii actriță. Da. Nu este așa de ușor, dar Doamne ajută și e bine să faci ceea ce îți place ție, că munca cu plăcere este mult mai ok decât ceea ce faci când și nu prea îți place. Dar să alegi ceea ce vrei tu, nu ce vor părinții, da? Ceea ce vrei tu. Păi să înțeleg, ne-ai pregătit și ceva? Da. Atunci nu, mai întâi facem lecția, dăm răspunsul și recităm. Sau reciți ceva, da? Da. Gata, așa facem. Acum o să te invit și la spectacol, dragul meu. Mai întâi răspundem. Mai întâi o să dăm întrebarea. Așa, da, aveți acolo întrebarea. Cine a scris versurile? Ușoară, maică, ușoară, că ai putea să mergi călcând pe semințele ce zboară între ceruri și pământ. În priviri cu un fel de toamnă, fericită totuși ești, iarba știe cum te cheamă, steaua știe ce gândești. Deci sunt niște versuri atât de faine... Vlad, tu ai scris, tu nu copia. Vlad, no, nu, și eu, nu copia. Nu, și eu nu copii. Nu copia. Nu. Te rog frumos, tu ești la tine pe foaie, da. Și faci, scrii ce crezi tu. Aha. Deci te rog frumos, pune mâna să nu copii. Pune mâna să nu copii, Vlad. Uite-l, vezi cum e. Stau eu aici în față. Dar versurile chiar sunt foarte... Eu cred că aici chiar e simplu, mi se pare. Pentru că... Noi, da bine, nu, dacă zic acuși o să vă dați seama, gata, nu zic nimic, nu pot să vă ajut, din păcate.
Pot doar să mai citesc o dată? Uite, stai, ai scris gata? Da. Bine. Eu cred că Grigore Vieru. Tu? Grigore Vieru. Arată la cameră, da, ca să nu zică oamenii că treșeam, uite aici. Bravo, corect. Răspunsul este Grigore Vieru. Bun, mulțumesc frumos. Acum, te rog frumos. Stăm cu mintea acolo, vine domnișoara. Capra cu treiezi de Nicolae Neagu. Undeva, într-o pădure, cu alune, frați și mure, și un izvor, cât o ață de măsor, dacă nu ceva mai mare. Însă cine să-l măsoare, de la tălpi până la nas, fără reglă și compas? Și-a de capra în casă nouă, nici n-o ninge, nici n-o plouă. Vorba vine cum că ar sta, că mai multe pe vâlcea. Fiindcă iezii cucuieții, trei la număr, toți băieți, vormăceșe și bureți. Alte ori vor leuștean și atunci umblă pe tăpșan. Sau să zicem, ies de nucă și atunci umblă ca năucă, neștiind de unde să aducă. Când și când cei trei vor sare, capra nu le dă cănare, însă cumpără din piață de la oaia precupeață care vinde și verdeață. Într-o zi, ce-i dă prin cap? Tocmai ronțăiau un ap și avea mintea foarte clară. Ce-ar fi să mă duc la moară? Când stau ăștia mici în pat, eu m-am dus și-am măcinat. Până cineva mă strigam și pus de mămăligă. Bine, nici n-a spus ce-a spus, ca la traista și s-a dus. Moara e mai jos, pe râu. Macină 5 zile grâu și părum duminica. Luni nu macină, că stă. Era ziua de porumb. Lume multă până-n dâmb. Era gata să renunțe, dar venise cu grăunțe. Când să-și bage baba în coș, vine hopa. Moș cu coș care spune că a văzut urme de bocanci și de lup printre flaci, printre mure, către casa din pădure. Sare capra ca din pușcă când de spaimă parcă o mușcă. Nu cumva? Iar cocoșul îngăima, da. Lasă traista goală în cui și grăunța nimănui. Trece gardul, moara, șura, cade în cap, se dădea dura și dea dura pe cărare, pe hăin, dacă îl prind, îl bat, îl sting! Când ajunse în pajiște, ușa ca se vraiește și a urlat îngrozitor, ieși afară că te mor! În cămașă și năfrag a ieșit cel mic în prag, iedul caprei cel mai drag. I-a stat, l-a mângâiat, l-a pupat, l-a îmbărbătat, după care l-a întrebat, unde-i lupul? L-am păpat. Bravo! Super! Tu poți așa, tu nu poți așa. Tu faci altfel de comedie de stand-up. Mulțumesc frumos și să te văd pe scenă acolo, împreună cu colegii de aici de la Teatrul Național, dacă vrei. Baftă! Mulțumesc! Și Doamne ajută! Succes pe mai departe! Mulțumesc mult! Bun, mergem la clasa a șaptea. Mm-hmm. Eleva clasei a șaptea B, Dabija Alexandra. Dabija Alexandra și, atenție, face și dans sportiv. Bun, Alexandra. Bună. De ieri am vrut să zic, ce sprâncene frumoase ai. Mulțumesc. Să nu le strici. Să nu le strici, să le lași așa. Ești la dansuri sportive, dans sportiv, care se numește? Quick step. Quick step. Apropo, după ce răspundem, ne dansezi ceva? Da. Alexandra, ne pune acum și Alexandra la încercare. Hai să luăm, să vedem cum stăm cu întrebarea, da, întrebarea de clasa a șaptea. Geografie, trecem un pic și prin geografie. Ce ocean se află la est de continentul Africa? Nu avem variante de răspuns. Tu crezi că te pricepi dacă te uiți acolo pe hartă? Uite-te, îți dau voie. Dar care parte este? La mine răspunsul nu scris pe foaie. Să știi, atunci când nu știi, este răspunsul bifa. Este răspunsul bifa. Adică, pur și simplu, bifezi și gata. Care ocean se află la est de continentul Africa? Gata? Vezi că noi am terminat, Vlad. Am vrut să zic Alexandru. Eu tot am terminat. Tot ai terminat. Da. Deci răspunsul este? Oceanul Indian. Arată acolo. Și tu? Atlantic.
Corect este Oceanul Indian. Bravo, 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 super. Zero. Eu nu știu, pur și simplu, în minte care e est, care e vest, dar ei, eu tot nu știu. Nu contează, est, vest. Uite, imediat a să ne dansezi, Alexandra, și tu să-ți amintești, că cât te dansezi, tu te uiți pe hartă. Alexandra, te rog. Sunt niște mișcări de bază. Așa. Eu trebuie să repet eu? Da. Ia, te rog, Vlad, Vlad. Te rog. Începem partea aceea. Cea, cea, un, doi, trei. Cea, cea, un, hai, doi, Vlad, mișcă, mișcă. Trei, Vlad, cea, reprezinți cea, liceul, un, hai. Doi, trei. Cea, cea, un, doi, trei. Fă-mi învață. Doi, trei. Cea, cea, un, doi. Da, corect. Bravo, bravo, Alexandra! Peste cap, Vlad, bravo, bravo! Bun, trecem la clasa 8-a, ceva mai serios. Clasa 8-a ce? Vine Boiana Andreea! Boiana Andreea care uită pe domnișoară. E, ce domnișoară bună! Bună, bună, Andreea! Tu tot faci dans? Da. Ce fel de dans? Dans modern. Dans modern. O să ne dansezi? Nu cred. Nu. Bine, nu-i nimic, noi îl cucerim pe Vlad prin răspuns. Îl dăm gata, stai liniștit. Eu sunt sigură de asta că îl dăm gata. Poftim, luăm. Bă, să vă citesc și eu întrebarea. Ia uite, gata, Vlad, de-am început. Bun. Întrebare din matematică, geometrie. Cum ai stat tu la capitolul matematic? Foarte bine. Serios? E, mai puțin algebră, mai mult îmi plăcea geometrie. Pe bune? Da. Nu, acum își vedem. Care este suma unghiurilor interne într-un triunghi? Tu știi vorba aia, pasărea pe limba ei piere. Da. Nu, acum și o să vedem care este răspunsul. Mm-hmm. Nu, da, ți-am zis, dacă da, ceva bifez, da, bifa, e cel mai bun răspuns, bifa. Da. Gata? Da. Deci, care este suma unghiurilor interne într-un triunghi? 180 de grade. 180 de grade. Bravo! Vlad ăsta. Bravo, bravo! Super, stați să nu uit să scriu. Ah, Vlad, Vlad. Măcar ceva să se-mi încurce aici desenul. Mulțumim frumos, mulțumim frumos. Vine eleva clasei a 9-a C, mămăligă Camelia. Și uite ce domnișoară bună, bună, Camelia, domnișoara Camelia, Camelia. Camelia, tu dansează? Da. Așa-i? Ce fel de dansuri? Ce? Ai tot modernă. Și ne faci și un... Dar eu întreb ca să știu că poate îl punem pe plat. Nu dansăm, bine, nu dansăm, doar strict de lecții. Fată serioasă, astăzi nu cu dansuri, doar cu lecțiile, da? Da. Bun, hai să luăm întrebarea. Aici avem de citit un pic mai mult, uite, întrebarea. Aici e întrebarea, Vlad, aici, aici este întrebarea. Eu am să voi citiți și voi, eu am să citesc și eu vă las așa, pentru că aici e un pic de citit. Toate organismele vii sunt formate din celule, precum clădirile din cărămidă. Celula este unitatea structural-funcțională a organismelor vii. Într-o singură celulă se desfășoară toate procesele vitale care caracteristice viului. Diviziunea, creșterea și dezvoltarea, nutriția, respirația și așa mai departe. Numește organitul celular în care se desfășoară procesul de formare a energiei necesare funcționării celulei. Acest organit se mai numește stația energetică a celulei. Și avem variante de răspuns. A. Nucleu. B. Plastide. C. Mitocondrii. Și D. Aparatul Golgi. Nu știu pe cine pune în dificultate. Într-adevăr, e un pic... complicățel, dar vă da, ajută variantele de răspuns. La, dar este 50 la 50. Este nu este nici 50 la... Mă mai întreba cineva. Doar dacă sunăm e ca pe regizor să-l sunăm. Avem 50 la 50. Nu? 50 la 50, dacă faci... Deci eu sunt între mitocondrii și aparatul Golgi. Aha. Tu între ce ești? Ia să vedem chiar cum ești. Între ce?
Cred că nucleu și... Hai să văd dacă măcar... aparatul în colț. Dacă sunteți pe aproape, măcar să văd. Unul din voi este pe aproape. Unul din voi are un răspuns corect. Acum nu... Dar e din două cuvinte sau dintr-un? Vlad! Da! Mă pomenește Alexandru, cred că. Un Alexandru. Că tot vreau să zic Alexandru. Gata, eu m-am decis. Tu vrei să mă prins pe mine la... Gata. Eu am hotărât să merg cu intuiția. Așa, ia să vedem. Adică cu varianta mea. Hai deci, să vedem, da. Nu-i nici nucleu, nici plastide, nici mitocondrii, este intuiția. Intuiția, stai da. Să vedem. La tine intuiția. Ok. Putem să dăm un răspuns, da? Ok, răspunsul... Nucleu. Nucleu și tu. Aparatul Golgi. Și mitocondrii, da? Răspunsul sunt mitocondrii. Mitocondrie, nu-i nimic, eu te felicit, bravo, bravo oricum. N-ați răspuns oricum, nici tu, nici el n-a răspuns corect, așa că e egalitate. Să pun 0-0, că nici tu n-ai știut și trebuie să fiu corectă. Da. Deci, trebuie să fiu corectă, nu-i nimic, la elevi abia un 0, tu ai 2 de 0. Ha, ha. Mulțumim frumos! Și acum o să mergem la clasa a 10-a. Vezi că încep chestiile serioase, vezi? Mm-hmm. Clasa a 10-a ce? Vine Muntean Vanessa. Muntean Vanessa. Ah, și Vanessa ne-a adus picturile sale. Bună! Tu să vezi ce picturi are fata asta, eu le-am văzut. Eu le-am văzut, ea a participat la diverse concursuri de pictură și să vezi ce a făcut. Uite, te rog, pune-le aici, pune-le aici, așa. Uite, asta a făcut-o ea, Mona Lisa. Și acum și-o să ne mai... Ce-i asta? Asta ce-i? Asta tot parte din colecția mea. Din colecția ta, păi dă, trebuie să le arătăm. Stai că e prea greu. Ia, dă să o ridicăm așa în picioare. Uite așa. Uite așa să o arătăm. Uite, Vlad. Asta a făcut tot ea și alea s-a făcut, asta e făcută cu creion, cu acuarelă, gouache, creion, tehnică mixtă. Tehnică mixtă, ok. Noi nu ne pricepem, dar măcar să zicem așa. Și ce mai ai acolo? Uite, așa, stai. Păi am o colecție aparte, așa, cu un principiu aparte de acesta de aici. Am reprezentat pisicile în diferite... celebre. Eu zic mai bine să o lași așa, uite, să se vadă mai întâi la cameră. Lasă așa. Și tu deci vorbește. Păi... Asta e pisica cu... Mona Lisa. Cu Mona... A, da, pisica Mona Lisa. Așa, asta eu e... am să o ridic pe următoarea. Pisica, tu spune. Asta e Venus. Mm-hmm, pisica Venus, Vlad, acum ți arăt. Da, și pisica Pluton. Știu, eu tot știu. Știi tu, de unde știi tu? Deci asta este pisica... Cu cercel de perlă. Cu cercel de perlă. Nu o leacă, ai greșit. Da. E pe aproape. E pe aproape. Pe aproape. Super. Foarte frumos. Și ca răspuns la unei provocări. Așa. Am venit cu o surpriză pentru... Stai, eu te spun aici. Așa. Ediția de astăzi. Așa. Ia să văd. Deci asta e schema la lupta de generație. Asta și eu, ăsta. Asta nu ești tu? Asta e o schiță, așa, e o schiță. Am crezut că eu sunt așa. Ce fain! Eu zic că noi cu toată producția o să te rugăm frumos să ne termine acest tablou, să-l punem și noi aici. Ce ziceți, domn regizor? Să avem și noi în tablou cu lupta generațiilor. Ia să vedem, un pic prin istorie o să trecem. Te-ai schimbat la față, nu ți-a făcut istoria? Nu, deloc istoria. Deloc. Deci, Vanessa, eu am toată încrederea în tine, te rog frumos. Cine a fost regina Angliei care a condus în perioada cunoscută sub numele de epoca victoriană? Deci, cine a fost regina Angliei care a condus în perioada cunoscută sub numele de epoca victoriană? Gata, eu știu. Tot timpul scrii și primul e greșit. Tu așa te-ai aruncat și data trecută. De data asta mă crez că e drept. Eu încerc să te cred, dar... Și tu ai terminat. Da. Deci răspunsul este... Regina Victoria. Regina Angliei. Regina Victoria! Dar eu și nu-i drept am spus ceva? Tu
Tu tot ai spus. Corect. Pentru tine este regina Angliei. Bravo. Bravo, Vlad. Bravo. Bravo, Vanessa. Bravo. Felicitări încă o dată. Super. Să scriu la tablă. Să scriu la tablă. Doamne, doamne. Deci, zero. Putem să-i dăm lui Vlad dreptate. Eu cred că tot putem să-i dăm. Pentru că eu n-am zis că ceva greșit. Cine a fost regina Angliei? A fost regina Angliei, corect? Deci înseamnă că noi am făcut o adunare cu toată cancelarea de elevi și am decis să-ți dăm și ții dreptate cu răspunsul tău cu regina Angliei. Mulțumesc mult! Regina Angliei, dă să scrim. Ah, ai, vezi, fii atent. Nu-mi strica mie socoteala, mi-o cam strici aici, dar dacă așa o decis profesorii din cancelarie... Mulțumim frumos, Vanessa! Vine din clasa 11B, Guțu Mădălina! Este vicepreședinta Consiliului de Elevi. Salut! Se ocupă și cu dansul popular. Bună! Bun, se ocupă și cu dansul popular la ansamblul Hora Horița. Azi dansăm ceva sau doar cu lecțiile? Pot să arăt câteva mișcări. Da. Vlad, îl învățăm câteva mișcări. Că vezi că el e stângaci așa. Să-l învățăm câteva mișcări. Păi, uite, ai și tu întrebare aici, poți să-ți iei întrebarea legat de așa, clasa 11. Bine, oricum n-ai răspunsul acolo, dar... Ia și tu, Vlad, întrebarea de clasa 11-a. Așa, ce țară are capitala Helsinki? Ce țară are capitala Helsinki? Minutele au pornit. Gata? Deci, ce țară are capitala Helsinki? Finlanda. Finlanda. Bravo! Măi, Vlad! Tu îmi strici socoteala. Mie nu-mi place așa, bravo. Da. Bravo. Nu e deștept, nu ce să-i faci dacă e deștept. E talentat. Asta este. Tătit. Avem ce avem. Ce să facem? Deci, bravo, bravo, elevii. Bravo, bravo, Vlad. Stai că de-am nu scrie creta. La tine când dau să scriu răspunsul corect, nici creta nu scrie. Să știi. Deci, ca să fie egal, trebuie a 12-a să piardă, da? Nu, ca să fie egal, trebuie elevii să câștige. Mulțumim frumos! Da, te rog! Vlad, vino, te rog frumos, să te învățăm niște elemente din dansul popular. Știi să dansezi? Acum. Hai să arăt din prima dată, să vedem dacă poți să faci mișcarea. Să arăt ceva simplu. Hai, ceva simplu. Hai, uite-te. Hai. Asta nu e simplu. Nu, Vlad, uite, uite atent. Deci te rog frumos, uite atent. Hai. Hai. Încă o dată. Hai. În față. Da, doi în față, unul încolo, unul încolo. 1 2 3 4, unul încolo și unul încolo. Vlad, tu ești Da, eu gata, știu. Tu ești răspunzător, tu ești fața școlii. Hai. Da, hai. Te rog. Hai. Și 1 2 3 4, 1 2 3 4, hop, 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 și așa. Da, aproape, aproape. Aproape, bravo. E un elev silitor. Da. Fii atent, acum a venit un băiat, deja domn în toată firea, eu așa îi spun, pentru că chiar arată într-un mare hal, nu fă semne. Elevul clasei a 12-a C, Cotruța Augustin. Vino, te rog, nu, mai întâi trece aici, te rog, mai întâi aici, Augustin. Bună ziua, mă bucur să te cunosc. Vino coace, Vlad, vino coace, te rog, vino coace, vino coace, aici, aici. Așa, puneți-vă față în față, ia. Confruntare serioasă, vă așteaptă, față în față, față în față, confruntare serioasă, ultima întrebare. Eu sunt cu tine, te rog frumos, răspunsul corect. Vlad, tu de-am vezi cum o fi? Ți-e frică? Ia uite-l, ți-e frică? Răspunsul trebuie să fie greșit. Uite un ochi spune, răspunsul trebuie să fie greșit, vezi, ți-o spus băiat. Bun! Confruntarea începe acum, Augustin, la loc, ne pregătim frumos. Întrebarea e scurtă, simplă, uite, o ai și tu aici. Că eu cred că data asta am să fiu mai aproape de Vlad, că e foarte... Ia-ți, te rog, ploaia! Eu te luam, de-am și pixul, de-am niște mâna stângă, scriu că mâna dreaptă mă doare. Bun, întrebarea. Ce planetă din sistemul nostru solar este cunoscută sub numele de Planeta Roșie? Nu te uita la el. Scrie. Lasă-l pe Augustin. E frumos, Augustin, într-adevăr. Cred că rupe multe inimi de fete. Plâng fetele prin liceu după tine, dar te las să scrii întrebarea mai întâi.
Să scrii răspunsul, de fapt, nu întrebarea. Adică de-am și eu m-am pierdut. Eu mă uit la tine, eu gata, m-am pierdut. Eu. Femeie cu experiență, dar apoi fetele de la liceu. Deci, ce... Suntem gata? Ce planetă din sistemul nostru solar este cunoscut sub numele de Planeta Roșie? August, spune. Martie. Martie, așa? Tu? Marte. Marte. Bravo! Răspuns corect! Planeta Marte! Bun, hai să numărăm la Vlad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vlad, 10 răspunsuri corecte. Mulțumesc mult! Și la elevi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Au câștigat elevii! Stai! Stai că nu-mi scrie nici pi, nici ta... Înseamnă că nu trebuie așa să fie. Dar cum trebuia să fie? Egal la egal. Egal la egal? Da. Și așa au fost egal la egal că domnul regizor ți-a acceptat răspunsul cu Regina Angliei. Deci, au câștigat elevii și voi aveți premiu. Partenerul nostru este, ca și în celelalte ediții, librăria Librarius. Și dacă tu, Vlad, nu ai câștigat, nu primești un voucher, dar primesc elevii două și atunci voi puteți să vă luați cărți. Felicitări și am să rog toți elevii să vină încoace până vin elevii. Vreau să vă reamintesc că ne puteți urmări în fiecare duminică la TV8 și pe canalul de YouTube New Media Platform. Să vedem cine va câștiga data viitoare. De data asta au câștigat elevii, dar atunci, dar data viitoare vom vedea.